Bună ziua, Claudiu, în calitate de medic, mă aflu aici pentru a vă dezvălui informații valoroase despre un produs revoluționar numit Germivir. În urma numeroaselor întrebări pe care le-am primit pe rețelele de socializare, am decis să înregistrez acest videoclip și să mă scufund adânc în cercetările mele. Înainte de a continua, vreau să subliniez două avertismente esențiale. Fiți foarte atenți, deoarece acest produs vă poate schimba modul în care vă vedeți sănătatea. În primul rând, este esențial să fiți extrem de atenți atunci când cumpărați Germivir. Credeți-mă, veți găsi adevărata eficiență a acestui produs doar pe site-ul oficial. Pentru a vă face viața mai ușoară, am furnizat un link cu o reducere specială în descrierea acestui videoclip. Dar fi pregătit pentru o transformare a sănătății tale. Acum, probabil că vă întrebați ce este mai exact Germivir și dacă funcționează cu adevărat. Ești gata să fii surprins. Germivir este mult mai mult decât un simplu produs. Este cheia către o sănătate deplină și vibrantă. Imaginați-vă că ați scăpat de durerile, disconforturile și afecțiunile care v-au limitat viața până acum. Cu Germivir puteți experimenta o adevărată revoluție în ceea ce privește sănătatea dumneavoastră. Știința nu minte. Mii de oameni din întreaga lume s-au predat deja la beneficiile puternice ale Germivir. Aceștia sunt martorii transformării vieții lor, ca să nu mai vorbim de faptul că nu raportează niciun efect secundar neplăcut. Este o adevărată minune. Nu contează dacă vă luptați cu oboseala, durerile de cap, problemele digestive, alergiile sau chiar problemele de piele. Germivir este soluția supremă pe care o căutați. Formula sa naturală și inovatoare curăță, regenerează și revitalizează organele și țesuturile, aducând o stare de bine pe care nu ați mai experimentat-o niciodată. Imaginați-vă că vă treziți în fiecare dimineață cu o energie reînnoită, gata să cuceriți lumea. Vizualizează-ți pielea radiantă și mintea limpede, eliberată de grijile care te-au bântuit. Nu mai este timp pentru ezitări, meritați această transformare. Și mai este și altceva. Germivir este potrivit pentru persoane de toate vârstele. Așadar, indiferent dacă sunteți tânăr sau mai în vârstă, acest produs vă va aduce beneficii în viață și va aduce o nouă vitalitate în ființa dumneavoastră. Acum este momentul să acționați. Nu lăsați simptomele să persiste și să vă afecteze calitatea vieții. Meritați să trăiți pe deplin, cu sănătate și energie. Faceți click pe linkul de mai jos și plasați comanda pe site-ul oficial, profitând de reducerea exclusivă. Nu lăsați să vă scape această oportunitate, faceți un pas spre o viață plină de vitalitate și bunăstare. Credeți-mă, nu veți regreta.